Salutare tuturor, sunt Rafael și bine v-am regăsit la un nou episod de Until Dawn. Un nou episod cu mine, alături de consola mea, care probabil o puteți auzi chiar acum. Face ca toate alea, a nebunit, a luat-o razna. Eu voi da jocul imediat puțin mai încet și zicea cineva în comentarii că tipul ăsta seamănă cu un caracter din Prison Break, John Abruzzi. Bă, și să știi, chiar seamănă. Adică, în momentul în care a lăsat comentariul, eu nu înțelegeam, pentru că nu mă uitasem la Prison Break. Dar acum că m-am uitat, chiar seamănă tipul ăsta. Hai să ne continuăm noi povestea. Sper să se oprească fucking... Dacă știi cineva, cineva are consola asta, de oia razna, să-mi spună și mie că poate pot să o opresc cumva. Să nu mai fac așa. Ok, până atunci hai să vedem ce se întâmplă aici. Am și uitat, naiba. naiba, dar mă bucur foarte mult că vă place seria și nu uitați să lăsați și un like, dacă doriți episoade în continuare. Hot lips, iauzi. Fac o poză sau ce zici, că n-am fost atent? Take a selfie! Asta e creepy. Nu! A fost groaznică! Ok. It's not easy holding the thing all like backwards and forwards at the same time. Okay. Let's go. I've got cabin fever. Oare jocul chiar știa că nu o să reușesc să fac o poză bună sau aia sau chiar are vreun sistem să-și dea seama mecanici să-și dea seama dacă am făcut poza cum trebuie. Mă gândeam că e o chestie de-aia creepy, facem o poză și apare vreunul în spate. Hai să vedem, ce n-ai mai poate speria aici? Ia. Ce dorești? Emily's as dumb as she looks, if she thinks she can cut in on what we got going on. Maybe if we're lucky she'll try and follow us out here and get eaten by bear. Nu mai ți... Am uitat de ce se certau fetele. O să iau partea lui Emily. Doar e gagica mea. I need that puss. Știți la ce mă refer. Exact, da, da. I need the puss in my life. Înțelegeți voi la ce mă refer. Ok, m-a dus să mă plimb singur prin pădure. Ce se poate întâmpla? Eu nu mă plimb singur. Stai să vedem, e cumva ceva aici? Nu. Ok, mi-ați spus mulți... Țipa la mine. Opa, oare ce o să fie? Hai să vedem. Cine e tipul ăla cu mască? Red Danger. The threat of a future danger. Oh, deci apare unul mascat din pădure. Unul mascat din pădure cu dicul mână. Ok. Da, da, pornim generatorul, cum să nu. Surprise, motherfucker. Sus. The gameplay. Uză-l, mă. O, lumini, bă, vine să credeți. O, aleu, băga mea, ce m-am spus, ia cine ești, bă? Holy shit. Dangerul deja a apărut. Zici că e unul cu drujba. Ok, zici că e unul cu drujba. Fuck that. În loc să vă duceți și voi vara la plajă ceva, veniți iarna aici. Bzz, gata, hai înăuntru. Party like a boss.
Kazam! Let's get that puss! Haideți că știm cu toții de ce a adus-o pe asta aici. Ok, deci ea care au făcut jocul au ceva. Le plac fundurile oamenilor. Toate fetele astea au niște fucking funduri. Dar nu mă plâng. Funduri virtuale. You don't look bla bla bla. Ok. O să știm cu toții ce se va întâmpla, având în vedere că l-am văzut pe ăla la geam. Cred că se va băga și el în mica noastră aventură aici cu fata asta. Sau poate vrea să o fure doar pentru el. Yo, what's up? I'm Hannah and Beth. I think they'd clean it up. Well, they never closed the investigation. Okay, I'm getting the creeps now. Abia acum? Eu m-am speriat de mult. I think they're at peace. Vorbim despre fetele a două care au murit, nu? Stai așa să vedem. Ask, what do you remember? Hai să nu discutăm despre așa ceva. Da, cred că se simt bine. Hai să facem altceva. Da, nu stăm să discutăm chestii creepy într-o fucking pădure unde suntem singuri. Îți dai seama să apară așa deodată un scary face de la, să mi-apară ceva în față. Oi de capul. Wow. Oh, da. Suntem fucking urmăriți de vreo 10 minute încoace sau 20. Nu s-a întâmplat nimic, să mergem mai departe. Nu știu despre voi, dar în situația asta eu aș fi femeia. M-aș speria mai rău decât asta. What the fuck, ce caută ăștia aici? Începe păzea. Nu știu cum naiba ar fi ok când a căzut la înălțimea aia, eu n-aș fi ok. Și acum apare la în față, în spate. Ok, shit goes down. Ok, vin și eu, mă bag. Mă bag, man. Ok. Cred că a fost decizia bună să sar. Hai, dă-te de aici, femeie, că ăsta adevăratul erou. Fii atent aici la mușchii ăștia. Hai, fă, băgă-te și... Ok, not bad. Ce romantic. Noi doi și un tip cu o fucking mască pe care nu-l cunoaștem într-o peșteră. Da. Nu m-am păsat ce trebuie. Am apăsat așa pe ambele. Bă, nu stai așa că mi-am uitat de X. Ok. Nu, nu eram pe fază. Ok. Am uitat cum funcționează jocul ăsta. Nu-ți fac griji, că eu nu sunt speriat deloc. Hai să vedem ce e asta. Dezbrăcată, oho! Îmi place, Fortune. Hai să dăm Eron. Fortune, a prophecy of good fortune. Nu-mi dau seama ce trebuie să însemne asta. Good fortune, e de bine? Ok, boys. Shit goes down. Bine, băi, am văzut asta, dar acum unde naiba ne ducem? Ne întoarcem?
Era ceva aici, parcă. Da. Ok. Liniște total. Urcăm niște scări. Da. Nu trebuia să se ducă într-o casă sau ceva ce ne-a căutat aici, că am uitat. Eu n-aș putea dacă joc jocul ăsta, trebuie să filmez multe episoade odată, cred. Clue found. Hopa, e o țigară. Nu? Un trabuc, ceva? Avar n-am. Cineva a fost aici și a fumat recent. Da. Păresc că mai e cineva cu noi aici. Și ghiși pe cine să violeze? Pe tine! Piei! Sunt curios ce s-ar fi întâmplat dacă nu săream acolo, cred că mă împingea ăla. Dacă nu făceam pe erou. Ok, văd că strălucește ceva acolo. Jesus Christ. Danger, danger, danger. Nah, eu sunt erou aici, nu e nici un pic de danger. Nu-mi place asta cum arată. Nice. 3, 2, 1. Oh, haide că dacă apare ceva. Oh, am ieșit înapoi în pădure. We are back on track, boys. Bine, hai să vedem ce se mai poate întâmpla. Sunt curios cine e tipul mascat. Dacă e fantoma alora. Nah, n-are cum. Hai să dau lanterna pe fundul fetei. Aha. Sunt curios ce pățește asta. Cred că e destul de încet volumul, nu? Stai așa că intram în masă. No. Gonna look at the trees, gonna look at the clouds, gonna look at the cabin. Whoa. You alright? I just saw someone at the cabin. Do so food you? Mă sperie ceva, mi apare în față 100%. Trebuie să fii prost ca să nu te prinzi că ți apare ceva în față. Ok. Hey Jess. Mm-hmm. Stay close by, okay? What's up? Cred că nu urmărești un violator. Da, și nu pe mine să mă violeze, ci pe tine. Michael, I have the best idea. What? Yeah. Let's go hug a bear. Come on, please. Come on. Let's. Da, mă, ce n-ai, pe aici am venit. Hai să îmbrățișăm un urs, hai să-l violăm. Îi viol. Mă, este pe aici, ce n-ai fac? A, sau pe aici? The gameplay. Doamnele primele. Sau domnișoarele. Anun cu ea că vine și la imediat după noi. Bine, mă. Oh, muzică creepy. Începe. Opa, ce aia? Yay! Rats with wings. Rats with wings? Oh, poor Mikey.
need your panties all bunched up. See, so gross. Diseases and shit. Hai, bă, mă sperie și nu se sperie fata. Hai. Așa. V-am spus că eu aș fi femeia în situația asta. Eu m-aș speria mai rău decât ea. A, să dărâm la podul cumva? Nu? Nu? Ok. Aproape am ajuns. Eu zic că nu e o idee bună să fii aici. Suntem atât de departe de ceilalți. Really? What? I didn't figure you for the glass half empty type. You got a better idea? Stand back, Debbie Downer. Oh, boo! Show off. Hey, Mike. You've got something on your face. Boo! Okay. Okay. Well, that's how it's gonna be. Yes? Yes! A violat-o. E clar, băieți. Sammy! What? You wanna help me get this fire going? Well, I was just getting into the bath. Oh. Oh, do you need any help with that? Hardy har. Nu îmi spune că apare asta și în casă. Că o iau razna. Dacă apare și în casă ăla, ce trebuie să fac? Wow, ce scary! What was that? What? Come on! Nu mai zic nimic pentru că sunt atent la joc, sper că nu vă deranjează. Those things are a joke, man. We do shit. No way, bro. I mean, we used to do it all the time, me and... Well... Josh, no hot water is kind of a major oversight, don't you think? Yeah. Yeah, you just gotta fire up the boiler. It's in the basement. Deci ăsta n-are cum să fie tipul mascat, că a fost aici tot timpul. Îmi pare un tip rău totuși ăsta, Josh, sau cum neva îl cheamă, cred că... Josh, da. Pare un tip rău, nu știu, așa îmi pare mie. A, deci pe ăsta alergi. Hai să vedem unde ne ducem. Hey, you notice how I gave Chris and Ash a mission together? Yeah, I was thinking they could use some alone time. Chris needs to go for it. They are very sweet together. I wish they'd just freaking get on with it already. I swear, they just need, like, something to bond over, you know, some sort of traumatic event to send them into each other's arms. I mean, at this rate, they'll be in the geriatric ward before Chris makes a move. Ok. Și vrei să-i speriem sau ce? Cred că asta vrea. You know, Sam. Yes, Josh. I just wanted to say... What? It really means a lot to me that everyone came back this year and you know that
You came, Sam. Nu țin minte cine e Sam. Sam, relationship. Stai să-mi scot fața să văd ce scrie. Follow Josh, nu. Nu mai țin minte. We're here for you. Hai să zicem we're here for you, pentru că au murit surorile. Really, whatever you need, whenever, we're all gonna make it through this together. Da, e, sunt, fac pe drăguțul. I want us to have a good time, you know? Bla bla. Unde naiba mă duci? Hey, watch your step. I think I can handle a little old set of stairs. Ok. Unghiurile astea parcă sunt gata să mă sperie. Toate unghiurile astea din care e pusă camera parcă sunt puse așa să te sperie, știi? Nu știu cum să mai aștept. Asta făceam, de la drumul la apă. Da, acum am prins, lol. Playing baseball out in all that snow. No, it wasn't in the winter, silly. I mean, we'd come up in the summer and we would have the best time. The whole family was there. Mom, dad, my sisters. It was some serious competition out there on the big lawn. I don't know. Can't go back. New reality, right, Sam? Anyway. I'm supposed to be fixing this whole guy, right? Mă, dar ăștia n-au lumini în casă sau care e faza? Nu înțeleg. Cât de greu poate să fie. Perfect, și acum sperie ea. Nice one. Nope. Ba, da. Sa? Nu mai știu să mă aștept să mă sperie. Sounds kind of complicated. No, it's actually pretty simple. Totul te sperie, dacă apare un șobolan mă sperie. Doamne, bagă muzica la blană. Sunetul. Am învârtit un buton. It's okay. I'm just try again. Okay. Relax. It's not that hard. Just press the button. Okay. I'll get it this time. Sure. Ok, am apăsat la fix. Right.
Hotel. Stai să speriem ăsta. Acum e rândul lui, a? Josh. What? E rândul lui. Weirdly regular. Nothing regular about it. No, no, nu mă duc singur. Maybe we should check it out. Why? Dacă cineva vrea să facă pe eroul, să facă el. Unlikely. If it were me, I wouldn't want this place to burn down on my watch. Yeah, right. Vine cu dicul în mână. Hey. What? Hey. What the hell? Boom. You just got mumped. What? Nice one. That was good. Wait, but why would you do that? There's all this cool old movie crap down here. What was I not supposed to take advantage of the opportunity? Are you serious? Were you in on this, Putz? No, but I wish I was. That was too good. I'm ready to admit that your dumb little prank may have a slight whiff of humor. Joke master. Well, I said nothing about jokes. I said your prank. Era clar că o să apară ceva, că el s-a oprit și mă duceam eu. Come on, you totally pissed yourself. Josh. Mamă, 27 de minute deja. Please tell me you're gonna take a vow of silence. Okay. Did you at least find the thingy? Here's our one-way ticket to the spirit realm. You know what? No. I've just been through enough spooking for one night, okay? I see a hot bath in my crystal ball. All right? So have fun. Oh, but watch out for that job. N-aș face baie într-un loc ăsta nici mort. Oh, iar ăsta care seamănă cu John Abruzzi. I would like to understand your feelings toward people of fear, isolation, loneliness. Da. Is that so? Because that's not reflected in the way you're playing your game now, is it? Okay. Investigate your feelings toward other people in greater depth. What you value, what you respect in yourself and others. Mm-hmm. Which would you say was most important in a person, loyalty or honesty? Vom continua desigur în episodul următor, pentru că am jucat deja aproape jumătate de oră. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!